Doamnelor, domnilor, alături de noi pentru primul cuvânt al acestei ceremonii este invitat domnul primar Vasile Pavel. Stimați profesori, dragi părinți, stimați absolvenți, iată-ne aici, în centrul civic al municipiului Vaslui, la acest moment deosebit din viața dumneavoastră. Permiteți-mi ca, în continuare, să vă transmit câteva gânduri din suflet pentru dumneavoastră. Dragi absolvenți, așezăm în fiecare zi, în cufărul amintirilor, emoții, regrete, bucurii, dezamăgiri, vise, speranțe, lacrimi, iubiri, prieteni. Mergeți în fața liceului și priviți-l așa cum ați făcut-o prima dată, din perspectiva elevilor ce ați fost în clasa noua. Poate vi se părea o clădire cu formă de castel, uriașă, în raport cu ce v-ați simțit mici. Acum, la final de clasa a 12-a, acel castel a devenit cu siguranță al vostru, iar între mărimea lui și cea ființei voastre nu mai există o mare diferență. Mai mult, la fiecare fereastră apare cel puțin un chip cunoscut, care vă zâmbește. Cei care v-au schimbat, care s-au schimbat, sunteți voi și nu liceul. Sper ca școala să fi pus amprenta asupra voastră și fiți mereu vertical și cu putere în momentele grele și încercările la care veți fi supuși în viață. Secretul reușitei constă în ambiție și foarte multă muncă. Vă doresc să vă modelați un caracter puternic, să vă propuneți țeluri și, cel mai important, să luptați pentru atingerea lor. Nu uitați niciodată locurile de unde ați plecat, pentru că tot ce se realizează acasă este și pentru voi. Vă așteptăm mereu cu brațele deschise și sunt convins că oriunde vă vor purta pașii, veți avea în suflet o părticică din Vaslui. Astăzi, la finalul unui drum, când închideți poarta liceului și deschideți ușa către viață, vă îndemn să vă urmați visul și să vă trăiți așa, viața așa cum doriți. Alegeți-vă singuri drumul, pentru că pe acesta îl veți parcurge până la capăt. Vă doresc să treceți cu bine peste examenele ce urmează, să căutați fericirea în lucrurile simple și normale, care să vă facă bucurie sufletului. Aceste câteva cuvinte au fost spuse din suflet pentru dumneavoastră, pentru cei 1500 de absolvenți ai promoției 2015. Să vă fie viața frumoasă, să aveți un drum frumos și nu uitați că aici, la Vaslui, am fost alături de dumneavoastră 4 ani de zile, v-am urmat exemplu și permiteți-mi să vă doresc mult succes la examene, succes în viață și încă o dată nu uitați că Vasluiul vă așteaptă cu drag. La mulți ani promoția 2015! Domnule primar, vă mulțumim!